hiturile. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în ghiozdan, ți-am mai zis să stai calm. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în ghiozdan, ți-am mai zis să stai calm. 1 milion pe TikTok, 2 pe Insta, 3 pe YouTube, să continui lista. 4 ținute a venit stilista, 5 stele hotelul din Costa Rica, 6 zerouri Mastercard Visa, 7 hateriști te muci cu Batista. Obsedați fierzi, nu mă pot fenta, cam 9 vieți ca și pisica. Într-un Taycan nu mai merg cu Rogan, prea multe vorbe, e prea mult tam-tam. Hater obosiți caută scandal, au intrat pe ușă, au ieșit pe geam. 15 Carolexul, Sherry știe mersul, ăștia când mă vă fac spume îi apucă stresul. Merg cu CRS-ul, cumpăr VVS-ul, iubesc doar frații și femeia și succesul. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în ghiozdan, ți-am mai zis să stai calm.